Bună, astăzi sunt cu Teo și o să facem un videoclip cu secrete. Salut! Ok. Cine arată primul secretele? Dai de secretele mai întâi, cele de... Mă refer cele de la... care sunt aici, afară, fără cu case mai întâi, ok? Da. Deci, vreau să vă mai arăt ceva la cinema. Deci, la cinema, Doamne, vreau să vă arăt ceva... Teo, știți și tu secretul de la poliție, da? Da, îl știu. Bine, arată-ne-le tu prima dată, secretul de la poliție. Stai că venim și noi. Vedeți aici scap. Urcați, dar nu urcați de tot. Stai, Teo, stai. Săriți așa. Intrați undeva unde este un cod. Nu știu ce face acest cod. Unde urcați? Unde urcam? Deci, o să revenim vedea ce-l găsim pe Teo. Deci, așa, am văzut și sărim. Da, acum sari. Acum sari. Gata. Și aici este secretul și aici doar găsești un cod. Un cod. Nu știu la ce te ajută codul, dar știu că e un cod. Ok. Și codul este 71434. 71. Haideți jos. Ok, am văzut și noi acolo codul. Așa. Cred că mai știu și un loc de ascuns aici sus, că parcă puteți să intrați pe aici, pe undeva, nu știu. Uitați. Venim imediat. Aici. Antonia, vin aici. Sus. Că m-am blocat. Vino sus de tot. Sus de tot? Vino sus de tot. Ok. Da, sus de tot. Unde e elicopterul. Și veniți aici și vedeți că ai un unghi mai deschis. Da. Antonia, vino aici. Da. Stai. Vedeți aici că e un unghi mai deschis, e de la geam și intrați în el. Puteți să intrați în el, să vă ascundeți, nu știu. Da, dacă aveți impresia că urmărește sau este un hoț, puteți vă ascundeți aici. Sau orice. Sau din orice cauză. Da. Dacă vreți, nu știu, să faceți o falță cuiva care e aici. Deci, următorul secret, o să revenim imediat la spital. Am ajuns la spital. Deci, haide mai întâi să le arătăm. E un fel de un secret care e la spitalul părăsit. Bine, nu pot chiar spital, Doamne, spital, nu pot să zic chiar secreți, dar în fine. Cei care nu știu unde e spitalul părăsit este, deci, vă urcați pe acest stâlp. Antonia, trebuie să... 2 secunde să mă urc și eu. Așa. Vino puțin după mine. Aveți răbdare să mă urc și eu puțin pe acel stâlp. Am revenit aici sus, după cum vedeți, este fix tavanul ăla. Camera aceasta unde este extrată. Stai că nici n-am intrat. Veniți, ați intrat direct și veniți în camera asta. Și vedeți aici un pistol cu o foaie cu agenția. Dați click pe foaie și practic ia foc. Da, ia uitați-vă. Nu e ceva așa. Nu e ceva așa, wow, dar okay, e ceva. Dacă vreți să vedeți mai mult, uitați-vă. Și acum, cred că aproape cu toții știți că pe aici... Unde ești? În spitalul părăsit. Dacă se vede o crăpătură. Și să știți că... jos. Adică, veniți fix la intrarea de la spital din față. Adică la intrarea principală, cum pot să zic eu. Da, mă refer. Uite, fix vă arăt eu în fața cimitirului. Este un de la galben aici. Și urcați-vă pe el și o să vedeți o gaură acolo. Dar întrebarea voastră. Unii v-au pus această întrebare. Există fantome în Brookhaven? Să știți că da. Dacă vreți să vedeți, mai puteți să intrați și pe altundeva în spitalul părăsit, doar că e mai grea această modalitate. Deci, duceți-vă la cimitir. Luați-vă lopata. Stați să o găsesc. Lopata nu știu unde e. 2 secunde să o găsesc. Eu nu știam de... E gata. Așa, le luăm zăpada. Doamne, lopata. 2 secunde. Și mergem aici și o să vedem acest sicriu, ok? Da, știu și eu de și, da,
Luați-vă sacul de dormit. Upsi. Aici începe treaba urâtă. Deci vă luați sacul de dormit. Așa, că mi l-am luat și eu când nu-l găseam. Dacă nu-l găsesc. L-am găsit, dar intră tu prima. Stai, deci puneți-vă sacul de dormit fix, 2 secunde să potrivesc camera, fix lângă sicriul acesta. Hai băi. Așa. Și puneți-vă în el. Și dacă faceți liniște o să auziți niște sunete ciudate. Ce sunete? Cum se aude? Deci, dacă vă dați, trebuie să așteptați și să fie noapte, mă refer. Da. Și acum, Antonia, ieși te rog puțin din sicriu că vreau să-ți arăt un mini-secret, așa. 2 secunde să ies și eu din sicriu. Gata, am ieșit și eu. Da. Și acum trebuie să mergeți la spital. O să vă mai arăt încă o intrare, cum să intrați în spitalul părăsit. Ok, deci mergem la spitalul bun, normal. 2 secunde. La birou și vedeți aici. La birou aici. Pe prima ușă de aici. Și lângă farmacie este. Vă puneți pe acest birou Da. și vedeți aici ceva părăsit. Unde? Și săriți. Unde, și bro? i-ați intrat. Aici, mă, Antonie, aici. Uite. Și doar că e puțin mai greu să intrați. Da. Nu știu, eu intru foarte ușor. Nu știu care e problema. A, pe sus. Uitați-vă sus acolo. Sus, acolo e încă o intrare. Da. Și o să vă mai arăt un secret la o casă. Și o să revenim imediat. Uitați-vă, ne-am pus această casă mare, mai neagră așa, care are un secret. Cei care nu știau, este o casă. Puneți lumina normală. Puneți lumina normală. Albă. Am schimbat eu. Am schimbat și eu culoarea casei. Da, puneți cu lumina albă. Albă. Lumina albă. Să fie albă. Lumina. Să fie albă. Lumina. Nu știu cum să dau lumina albă. Vino încoa. A, gata. Da, așa. Gata. E o lumină normală acum. Urcați sus și o să aveți mai multe dormitoare. Uite, primul de aici, o să vedeți ceva alb acolo, mic. Și săriți în el. Așa. Dar trebuie să vă faceți mai mici. Uitați, așa. Și uitați-vă. Aici un loc de răpit. Da, mă refer un fel dacă știți că a intrat cineva în casă sau un hoț, puteți să stați aici, adică... Da. Și asta e o casă care e cam... Și dacă vreți să scăpați, dacă vreți să scăpați de aici pe furiș, vă puteți, dacă hoțul este într-o altă încăpere, puteți să mergeți repede aici și vă puteți băga sub pat sau chestii de-astea, să fugiți în altă cameră sau de-astea, pentru că gen este o cameră secretă, n-avea cum să vadă, dar dacă e în același cameră, da. Ia prefăte că tu ești o hoată și că m-ai răpit pe mine, să vezi cum pot să scap. Da, deci, vine 2 secunde hoțul să mă fac și eu. Gata. Hai că am pornit. Am pornit, dragilor. Hai să vedem. Mama, îmi place să mă ascund în cutii și mă ascund într-o cutie. Deci, casa asta este foarte, cum să zic, poate să fie foarte folositoare dacă vreți să vă ascundeți sau să vă jucați hide and seek cu prietenii, pentru că 1. Aveți sicrie în care să vă ascundeți. Uite, vedeți? Mai aveți și puteți să vă ascundeți, mă refer, chestii care unele case nu le au. Sicriele. Și vă puteți ascunde și sub scării ale astea. Uitați-vă, e un mic pasaj secret. Și în secretul acela de la pat, sicrie, sunt multe secrete aici. Și da, dacă vreți să faceți și voi acest secret, să vă jucați de sic, dați like dacă știți secretele care le-am prezentat aici și
comentați dacă știți doar jumate și restul, sau de exemplu restul nu le știți. Ok? Și dacă nu le știți, dați subscribe. Da. Haideți să mergem la următoarea casă. Am la foc. Stai, măi, lasă-mă. Așa. Am la foc. Mergem la următoarea casă. Gata, am revenit. Deci aceasta e casa aia galbenă mare. De o să fac acum e casa mea, să știți. O să o fac roșie. Dar știți că e casa aia galbenă, ok? Asta aia cu acel semn misterios ce-o fi. Așa. Mergem la bibliotecă. Ok, am revenit. Nu, deci aici e masa și în colțul acesta apeși pe un buton de aici. E un buton mic la colțul acesta. Să știți, o să încerc să fac camera să se vadă mai bine. O deschide butonul. Până deschidem o secundă, că fac camera să se vadă mai bine și mai clar. Am găsit. Am revenit. Deschidem și mie, mulțumesc. Așa. Și aici duceți-vă în camera secretă. Ok. Luați-vă laptopul. Deci laptopul este acesta. Dacă... Vă așezați pe fiecare scaun. Da. Desigur. Deci și până se face ăsta verde, încercați... 2 scaune este de ajuns. Să știți. Uite, chiar un scaun. Și acum duceți-vă în stâlpul ăsta de aici. Stâlpul ăsta. Și o să vedeți un buton. Buton alb aprins. Uite, acolo, sus, la stâlpul ăsta. Și cred că noi l-am apăsat când înainte era negru și pe aici pe undeva era o cameră secretă. Am și găsit-o. Da. Să vedem dacă l-am apăsat și eu. Deci dacă nu l-am apăsat, o să pun puțină pauză și o să încerc să-l apăs eu. Uite, gata. Deci ați intrat prin peretele ăla. Nu mai... What is this? Warg? De ce nu merge Deci, o să găsiți un laptop aici. O să fac să vadă mai clar. Și vă zic de ce sunt la început. Nu scrie că am tradus eu pe un fel de... cum să zic? Pe un de la normal. Deci, scrie, au venit când eram copil. Asta scrie pe laptopul ăla de la secretul din casa aceea. Bine, asta este una din cele mai sigure case de pe Brookhaven. Dacă nu știați, o să ne teleportăm la mare. Uite, asta e casa mea. Teleportează-te la casa aia mare de la mare. Uite, stai. Nu înțeleg ce fata. Întrebarea este, vreau să te întreb și eu. De ce repetăm secretele? Păi n-am făcut acest episod data trecută și pentru că nu l-am făcut niciodată, revenim pe barcă imediat. Cu Teo. Am revenit pe barcă. Și secretul este jos de tot. Da. Veniți jos. Stai 2 secunde că m-am așezat pe canapea. Dar ce mă enervează toate canapelele astea pe aici. Veniți jos la aceste dormitoare mici. Vedeți dușul acesta, triunghi? Intrați în el pur și simplu. Și vedeți niște arme. Deci, această parte a dușului, intrați direct în ea. Și edita mai departamentul secret, cu lingouri, cu bombe, cu... Plac bombele. Aolo, bombardămezi aici totul. Ne întoarcem și să vă arăt și eu secretul care îl știu. Ok, ce secret știi de aici? Veniți lângă, sus trebuie. Aha, îl știu și eu. Stai 2 secunde, că venim sus imediat. E la canapeaua colțar și pe aici este ceva în jos. Și acum cred că ar trebui să vă faceți mai mici ca să puteți să intrați în locul Da, este secret. o cameră, dar nu prea reușesc să intru eu. Că-s mare. Nu este doar un loc secret, este un loc foarte secret. Pentru că aici... Unde ești? Sunt în apă, doar că sunt în iaht. Cum? Că eu nu mă văd, nu pot. Sunt în iaht. M-am cam băguit.
Păi și eu. Revenim imediat când... Da, în fine. Haideți să ne ducem la o casă, să ne facem o casă. Care o să vă arăt eu un secret la ea. Imediat. Imediat am revenit și o să ne ducem din nou la secretul cu sicriu, pentru că e noapte. Și doar noaptea se întâmplă secretul cu sicriu, deci revenim imediat. Am mers degeaba pentru că mă ne-am încurcat ora. Asta e. Ok. Da, în fine, o să încerc să fac să vadă mult mai bine. Cu shotgun am învățat. Bine, să vedem mult mai bine. Deci, mi-am făcut casa asta mai mică. Vino la casa mea, Teo. Antonia, vino să vezi cât de mare e arma mea. Dai răbdare. Vino aici, vino aici. Deci, și scrieți aici pe inventariu, fix aici, unde A, F, K. A, F, K, să-l găsesc pe K. Că nu mai găsesc. K, gata. Așa. Și o să vă puneți așa. După aceea, eu o să-mi dau jos casa. Și o să rămânem aici. Nu o să ne dea afară. Și o să ne putem plimba prin astea. Prin departamentele astea, uitați-vă. Deci, cum ar fi, eu mi-am dat jos casa în timp ce eram în ea. Și cu poziția asta. Păi da, ideea e cum ieșim. Păi trebuie să teleportezi, că nu merge. Deci dacă vrei să vă ascundeți cineva, ia-ți-vă casă și aici nu poate să intre nimeni. Pentru că decât dacă își face casă și voi să stați în casa ei. Și nu puteți să... Cred că n-am încercat asta să ne dea afară dacă e casa ei, dar bănuiesc că nu o să meargă prea bine, dar nu știu exact. O să revenim, nu înțeleg ce s-a întâmplat mai exact aici. Am ieșit afară printr-un sac de dormit. Pe acolo poți să ieși. Bagă-te într-un sac și sari. Da. Și am vrea să vă mai arătăm un secret. Am venit aici. Deci aici este, cum să zic, banca. Și în spatele, la banca asta, cum să zic, vin în spate, pe tunelul ăsta. Unii cred că toți îl știau, dar în fine. Este o scară. Da. Care duce sus, la biserică. O știu și eu scara. Știu și eu scara. Da, unii știm secretele, unei nu. Și da, Doamne, iartă-mă că nu mai văd nimic. Ne întoarcem când fac camera mai clar. Doamne, nu e scara aici. Vreau să vă arăt, deci, veniți prin partea la bancă și o să deschidă fix aici peretele acesta. Știam și eu de secretul ăsta, dar am uitat cum. Și eu. Eu veneam pentru ăsta, dar am uitat. Și vreau să vă mai arăt încă ceva. Să știți că această cameră poate să vadă la poliție. Vreți să vă arăt cum? Ne teleportăm imediat la poliție. Am venit și eu la poliție. Deci, mergem fix în partea aceasta. Deci, am intrat la poliție. Și unde e biroul, cum să zic, șefului, în ghilimele, să zic așa, este un laptop aici. Așezați-vă pe acest scaun și... Știu. Da, o să puteți da camerele, să vă uitați prin tot orașul. Dă-te jos de pe scaun, Teo, că vreau și o să le arăt abonaților. Așa. Știam și eu de camera asta. Băi, uitați-vă. Și aici e secretul unde am fost noi adineauri. Aici este banca. Mașina puteți vedea tot Brookhaven-ul, magazinul, spitalul, tot. Este foarte funny. Uite-l pe Teo acolo. Este foarte funny pentru că poți vedea tot Brookhaven, tot ce se întâmplă în el. Și cred că asta a fost cu episodul de azi. Dacă mai vreți episoade de genul ăsta, dați like și pentru partea a doua. Ne revedem în episoadele viitoare.